Salutare tuturor! Astăzi o fac un unboxing cu rolele lui Ambar. Foarte tare. Este o fată foarte drăguță, asemănătoare cu Ambar. Când era mai micuță. Nu, deci, da, nu e ea. Mă rog, e blonduță ca ea, dar mă rog. Și are rolele astea. Uitați, așa arată, are una acolo. Și o să fac un unboxing. E prima oară când fac un unboxing din ăsta. Dar, mă rog. Mă rog, hai să le probăm. Deci, e foarte drăguță. Rola aceasta merge. Mi-a spus domnul care mi-a adus-o. De fapt, era pentru ziua mea, că chiar acum este peste 5 zile. Da, doamne, 5 zile, peste 4 zile. Da. Și aici, înăuntru are tălpici, chestii de-astea. Era anodată deja. Mă rog, hai să-i facem noi și să închidem. Aici o factură, ceva. Cu rolele lui Ambar aici. Mă rog, nu contează această chestie. Cum să închidem noi cutiuța. Mă rog, și hai să facem cu rolele noastre. Foarte drăguțe. Da, hai să facem. Love is the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now, pull my lead. Maybe crazy, don't mind me, say boy, let's not talk too much. Deci cam atât a fost cu videoul. Noi ne revedem data viitoare. Deci vă salută și rolele și eu. Mă rog, rolele. Glumesc. Asta e doar o glumă. Deci, pa, pa! Oameni buni! Deci, pa, pa! Vă pupa!